Bună ziua, din nou ne vedem a doua oară pe ziua de astăzi la o altă ediție a emisiunii Spotlight. Din nou ne vedem cu voluntarii People to People, tot înainte. Am mai vorbit despre voluntariat, am să întreb și pe ei, Ștefan și Dumitrița, bine ați venit la Roman 24. Bine v-am găsit. Hai să începem din prima cu conceptul ăsta de voluntariat. Așa cum vorbeam și cu colegii voștri tura trecută la Spotlight, conceptul ăsta e mai puțin cunoscut la români sau, dacă nu mai puțin cunoscut, e mai puțin înțeles la români. De ce ideea asta? De unde? Voluntariatul? Băi, nu o să fac pe gratis ceva. Cum explicați lipsa asta de, nu știu, interes față de voluntariat? Probabil lumea nu e obișnuită să facă anumite lucruri fără să primească ceva în schimb și eu una consider că ei au nevoie mai mult să se familiarizeze și la un moment dat să dea de gust voluntariatului ca să vadă cât de frumos este într-adevăr. Da, ți-aduce ceva, nu știu, beneficii măcar mental, nu? Ți-aduce beneficii mentale, sufletești, emoționale, morale. Ale și bine să faci voluntariat. Normal. Crezi la fel? Da, doar că din câte am înțeles, România nu stă chiar atât de prost la voluntariat. Înseamnă că văd eu lucrurile mai negru. Da, Erasmus Plus, cum finanțează proiectele. România este pe al doilea loc din Europa, după Turcia, parcă. Românii sunt așa de doritori să facă voluntariat? Da, Erasmus Plus finanțează foarte mult România. Amite! Acum aud, serios? Eu mereu am avut senzația că românii merg pe... Stai, frate, dacă nu scot măcar 10 bani, nu merg. Da, e o emancipare continuă, adică față de anii trecuți, România a ajuns la un progres mult mai mare și la un număr mult mai mare de proiecte de voluntariat, de asociații și de voluntari. Voi sunteți elevi la Roman Vodă amândoi, la Colegiul Național Roman Vodă, și am să vă întreb exact ce am întrebat și pe colegii voștri de la People to People de tura trecută. Cum vă înțelegeți și cu școala și cu acțiunile de voluntariat? Nu, e foarte ok, adică am timp și de școală și de voluntariat. Uneori e mai complicat când coordonezi proiecte, dar... Tu ești și lider de proiect sau... Intru din septembrie, sunt în board la coordonator de proiecte europene și... E bun! În ce proiect? În ce domeniu? Pe ce o să... Eu o să intru pe niște site-uri și niște grupuri, o să le urmăresc, o să țin legătura cu alte țări. Și când apare o oportunitate, vorbesc cu ei, după transmit la asociație, la PTP și după trimit membri, voluntari. Bun, mai departe, vă întrebați înainte de emisiune dacă s-a întâmplat ceva notabil de, nu știu, să zic, în ultimele două săptămâni și mi-a spus că o să vorbiți despre... A doua parte a proiectului Acting European 3, care a avut loc la Slăniec, a doua parte. Prima parte, cum au spus și colegele care au mai fost, a fost crearea unei strategii pentru democrația participativă și noi, săptămâna trecută, în perioada 19-23 iulie, am creat, să spunem, o rețea care să poată să implementeze strategia în mai multe orașe și special în județele Neamț și Bacău. Deja sunt o mulțime de cuvinte cu care eu nu sunt familiarizat. Poți să traduci în limba română exact ce s-a întâmplat acolo? Pentru că ne urmăresc, nu zic că oamenii care ne urmăresc sunt bătuți în cap, dar sunt multe termeni noi și uite, eu de exemplu n-am înțeles mare lucru. În sensul în care noi, o rețea de ONG-uri, mai multe ONG-uri care au proiecte comune, în sensul acesta, și noi am, să spunem, am creat acele rețele prin... Să spunem, prin oportunitățile pe care le avem noi în fiecare oraș. Eram din mai multe orașe, din 5 sau 4, dacă nu mă înșel. Da, 5. Și fiecare oraș a trebuit să urmărească oportunitățile pe care le poate dezvolta și pe care le are el în orașul respectiv. Și cam cum poate dezvolta acea rețea acolo. Urmând ca scopul final să fie... Chiar crearea unei rețele de ONG-uri, mai multe care să sprijine voluntariatul, care să îi îndemne pe elevi să facă voluntariat. Bun, da. Voluntariat în... scuze-mă. Noi acum suntem șase organizații, ONG-uri și până la sfârșitul septembrie dorim să fim 20. Wow. În această rețea. În această rețea, da. Și cum... Bine, bănuiesc că trageți tare, sacrificați vacanța de vară.
Nu neapărat sacrificat, fiindcă ne, adică facem ce ne place și nu e neapărat sacrificat. Da, uite, alții în, în timpul ăsta ar putea să meargă pe litoral, să se facă negri. Da, da, este și acel self-management, în sensul în care trebuie să știi să-ți organizezi timpul, în, să ai timp de voluntariat, să ai timp de activități, hobby-uri și bănuiesc că majoritatea le pot face pe amândouă. Bun, adevărul că atunci când faci cu plăcere ce faci, mai puțin contează, nu? Da. Că da, faci niște sacrificii, îți place să faci. Alte proiecte la care ați participat, pe care le-ați organizat, am înțeles că tu ai mai multă experiență. Chiar dacă sunt de un an în PTP, m-am implicat, am coordonat Treasure Hunt și a fost foarte fain. Vorbim de Treasure Hunt-ul de pe net? Nu. Nu, vorbim de altceva. Mi-am făcut o echipă cu cei din PTP și am făcut 9 checkpoint-uri, diferite probe la fiecare checkpoint. Am promovat, am spus la lume despre Treasure Hunt, s-a înscris lumea și era tematic Treasure Hunt de Paște. Aha. Și fiecare participant, după ce făcea o probă, după ce făcea o probă la fiecare checkpoint, primea un anumit număr de ouă. Da. Iar la sfârșit, cine avea ouăle sparte sau cine nu avea ouă, li se scădea din punct, din punctaj, din timp. Ați gândit un scenariu întreg, nu? Da, da. Un regulament întreg și cam câți participanți au fost? Păi au fost 9 echipe cu 6 membri. Aproximativ, nu, că nu aștept să țin minte numărul exact. 60, că oricum știu că am cumpărat aproximativ 150-200, nu mai știu exact. Pentru o perioadă de Paști. Da. E bun. E bine că oamenii participă. Cum vă văd oamenii când vorbiți cu ei pe stradă? Adică presupun că undeva există o abordare, nu? Trebuie să vorbiți cu cineva pentru a-i atrage acea persoană sau organizație. Cum se ia legătura? Cum se face exact? Depinde foarte mult cu cine vrem să comunicăm. Spre exemplu, dacă sunt oameni care nu țin neapărat de instituție sau de un ONG, din punctul meu de vedere sunt destul de deschiși la tot ce înseamnă voluntariat, la tot ce înseamnă proiecte. Mai este și primăria care este destul de deschisă cu proiectele pe care le organizăm. Există și o colaborare cu primăria, da. Da, și ONG-urile la noi în oraș se poate spune că au relații relativ bune. Tu știi mai multe despre ONG-uri pentru că scrisese Ana că nu ești doar în PTP. Da. Mai fac parte și din Asociația Tineretul ONU din România, Roman Club. Și noi desfășurăm multe proiecte, încercăm foarte mult să comunicăm și cu celelalte asociații, încercăm să aducem cât mai mulți tineri, chiar dacă noi activăm abia de un an în Roman, suntem o asociație relativ nouă, sperăm că putem să le dăm o impresie destul de bună și consilierilor locali și școlilor. Da. Crezi că ăștia de la conducere, hai să începem cu primarul, vicele, consilierii locali și alte instituții publice, ar putea învăța ceva de la voi? Ați putea să le dați niște lecții? Nu aș spune neapărat lecții, dar consider că mereu este ceva de învățat de la ceva nou. În sensul în care ei sunt plătiți ca să fie acolo și noi am putea să învățăm că se pot face lucruri bune, chiar de amploare, fără să aștepți neapărat o sumă sau ceva material în plus. La fel? Da, am mai lucrat cu primăria și a fost, când făceam parte din Consiliul Local al Tinerilor, primăria tot timpul. Când ceream, ne sponsorizau, ne dădea pachete. Deci există un ajutor constant, da? Și cum? Eu înțeleg, uite, mi se întâmplă de multe ori să sun persoane care au oarece influență și, bă, nu astăzi sau nu mâine, nu putem vorbi mai târziu și mai departe. Cum vă faceți voi întrebările astea? Sunați, alo, bună ziua, domn primar, sănătate, ce mai faceți? De la PTP sunt. Sau cum funcționează? Nu eu personal am ținut legătura, deci... Eu, din câte am auzit de la colegii mei, e oarecum dificil, dar merită. În sensul în care ai nevoie, te trimit la foarte multe direcții, în schimb, ai de câștigat foarte mult. Adică te documentezi cu fiecare participant, adică trebuie să faci pe parcursul proiectului și acolo găsești informații pentru fiecare pas. Bun, și mai departe vine povestea în care trebuie să și convingi oamenii ăia că trebuie să te ajute. Cum faceți? Formați niște oameni care să fie mediatori sau...
Aici vine și un pic de spirit antreprenoriat. Aici bine că vă pregătește și pe voi pentru viitor. Da. Eventualitatea în care vă faceți o firmă, eu ce știu, nu? Da. Bun, mai hai să elaborăm puțin povestea cu proiectul european. Ați fost amândoi în participanți la proiectul european și dacă ziceți niște, nu neapărat detalii, cât ce v-a rămas după, că ați avut întâlniri, ați vorbit cu membrii din țară, înțeleg, nu? Da. Și presupun că a fost un schimb de opinie acolo, poate în alte părți lucrează sau lucrează ei, impropriu spus, că da, lucruri implică și o plată. Nu știu, voluntariază, pot să zic? În mod diferit. S-a făcut un schimb de opinii, nu? Da. Și se pot implementa și pe aici? Păi, de ce nu? Deci s-ar putea, nu? Da. Câți membri au fost prezenți la... De data asta au fost... Vreo 30. Aproximativ 30. Și data trecută a fost 50. Bine, acum Oneștiu nu a fost prezent. Nu știu ce. Păi, eu fost departe. Alte proiecte pentru viitor? Știu că din octombrie parcă se fac înscrieri din nou pentru, da, pentru voluntari. Cunosc cel puțin două persoane care m-au întrebat că ar vrea să intre în organizație. Nu știu, există o limită de vârstă? Nu. De la clasa nouă în, da, sus. A 8-a, a 9-a în acasă... sus. Da. Corect. Avem și de la 8-a, 2 sau 1. Nu știu, ați găsit loc sau în fine... câte o activitate pentru fiecare persoană care se înscrie? La noi, când vine vorba de o activitate, este pusă pe grup și uneori mai sunt ședințe și se întreabă cine vrea să coordoneze treasure hunt-ul, cum a fost la mine. Eu am ridicat mâna și m-a pus coordonator. Bine, am mai luat pe cineva, că era cam, da, greu. E greu să coordonezi așa un număr mare de oameni? Că... da, știu că pe Roma sunt câte 126 de membri în People to People. 70. Mai mult chiar, aia, scuze. Da. A rămas în vreo 50. Cum e? Bine, nu-i coordonezi pe toți, no, 170 fac o odată, evident. Îmi fac o echipă de 20 ceva de membri și ne adunăm ideile, punem totul cap la cap și stabilim toate detaliile și după dăm drumul la proiect. E mai greu să coordonezi din, nu știu, băiat fiind sau e mai care... Da. Ține de carismă. Nu cred că are legătură. Adică trebuie să ai și niște calități organizatorice de lider, să știi să te implici, să ai oarecum o autoritate, dar nu autoritate totalitaristă, autoritate comunicativă și, na, depinde foarte mult de dorința de implicare a fiecăruia. Bun, skillurile astea de comunicare pe care le aveți, dacă nu le aveți, le căpătați, da? Vă ajută și în viața de zi cu zi, nu? Adică nu neapărat în people to people. Presupun. Da, bineînțeles. La școală? Da, foarte mult. E mai ușor să-l învârți pe profesor când nu știi răspunsul. Eu una zic că voluntariatul ajută la școală, școala ajută la voluntariat. Adică se ajută una pe alta. Dacă știi să le echilibrezi, e chiar ok. Probleme de genul ăsta la școală, nu? Sau? Nu. Nu. E de bine. Vă întrebasem de proiecte de viitor, dar auzisem, sau dacă mai țin eu minte bine, de un congres care urmează să desfășoare în Berlin sau vin cei de la Berlin în coace? Cei din Europa vin la Roma. A, vin la Roma. Așa, asta. Da. Acum era, vezi, memoria mea. Deci cei din Europa se adună la Roman, da, și practic va fi cum a fost la Berlin. Știam, da, că în Berlin, da, corect? V-ați făcut deja legături... oameni care vin? De cazare? Cum vor fi? Eu știu doar de activități că acolo sunt. Într-o zi m-a contactat Andrei Orneanu și mi-a zis: Ștefan, nu vrei să coordonezi încă un treasure hunt pentru cei care vor veni din Europa? Și am zis, da, de ce nu? Deci tu te ocupi de activități. Bine, treasure hunt. Suntem pe mai multe grupe. Suntem logistică și cei care ne ocupăm cu oameni care vin. Sunt jocurile și mai erau activitățile. Homestay, da. Deci, practic, o să fie ca un fel de tabără de vară... Toamna. Toamna. Da, cu distracție multă. Da. Uit ceva? Am senzația că îmi scapă ceva? Trebuie să mă mai întreb ceva? Nu. Cam asta ar fi, nu?
De viitor m-am întrebat, urmează să aștept cu interes să se adune oamenii din Europa? Da. Dacă nu mai e nimic, pentru că, uite, eu nu mai sunt foarte mult la curent, v-am întrebat, dar ați mai coordonat proiecte și mi-ați spus și de coordonare și de faptul că activez și în alte organizații non-guvernamentale. Bineînțeles, vine și chestia de profit. Acum, voluntariatul e voluntariat fără discuții, dar cu ceva trebuie să vă susțineți toate activitățile. Și vin din ce? Din sponsorizări? Da, din sponsorizări. Da, din sponsorizări. Avem și cotizații anuale, bine, nu știu cât ajută alea. Așa, și sponsorizări, ce mai obținem de la anumite firme din oraș, primăria, cine mai dă, nu știu, o sală sau ceva. Deci, până la urmă, totul la minimul necesar, să înțeleg. Da. Sponsorizările astea, cu siguranță, cam greu, nu se ajungă da. Niciodată. Știu cum e să treci din sponsorizări. Păi, bine atunci, eu vă mulțumesc că ați venit și că ne țineți la curent. În continuare, vă rog și pe voi să ne mai țineți la curent, poate reușesc să fac și o bază de date mai mare de informații legate de people to people. Și dați-mi voi să vă urez succes în continuare în ceea ce v-ați propus și să ne vedem data viitoare. Mulțumesc.